Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Săgetător. Să vedem despre ce este vorba. Luna decembrie a debutat cu evenimentul de lună nouă din Săgetător pe casa 1. Voi îl aveți deja aici pe Mercur în perioada de retrogradare. Asta înseamnă puțină confuzie sau revenirea asupra unor gânduri. Este nevoie de un nivel de atenție mai mare ca de obicei asupra gândurilor pe care le emiteți în univers sau asupra deciziilor pe care le luați despre viața voastră sau pentru viața voastră. Casa 1 înseamnă corpul fizic, apariția mea, modalitatea în care văd eu și percep lumea din jurul meu, dar și cum mă văd ceilalți pe mine însumi sau însămi. Luna aceasta nouă vine cu nevoia de a concluziona ceva, de a schimba ceva, de a aplica, de a produce niște schimbări. Fie asupra corpului fizic, fie asupra voastră la nivel interior. Voi, ca și arhetip, reprezentați înțelepciunea, concluzia, dar la un nivel mai profund, mai spiritual. Astfel că aveți un prilej fantastic acum să reveniți asupra unor gânduri, asupra mentalității, asupra tiparului vostru de operare sau asupra vieții voastre pe care să le schimbați și să schimbați ceea ce nu funcționează pentru voi. Marte și-a început și el perioada de retrogradare pe zona care ne indică aspirații înalte, studii aprofundate, străinătatea, tot ceea ce ține de planul internațional și geopolitic. Acolo unde regăsim și chestiunile legale, dar și profunzimea vieții, dar și spiritualitatea, sistemul nostru de credințe sau convingerile proprii. Pentru că Marte înseamnă acțiune, în perioada ce urmează s-ar putea voi să fiți ușor rezervați. Leul înseamnă strălucire, înseamnă generozitate. Ori este vorba despre niște planuri noi care implică străinătatea, unde s-ar putea să reveniți asupra gândurilor pe care le-ați avut în primă fază, ori este vorba despre niște concluzii care trebuie acum trase, dar sub o formă foarte profundă, foarte înțeleaptă. Vă ajută în această perioadă Venus, care își începe parcursul sau tranzitul prin Vărsător pe zona casei a 3-a. La voi aici axa cunoașterii va fi activată în perioada ce urmează, dar și axa înțelepciunii. În timp ce Leul înseamnă eu vreau, Vărsătorul vine cu egalitate, fraternitate, libertate sau mulțimi, mase de oameni. Venus este zeița frumuseții, este cea care ne oferă indicii despre bani, despre stimă de sine, dar și despre relații. Pe o casă care implică familia extinsă, frații, mai ales mai mici, comunitatea, cartierul în care locuiți acum, toată cercetarea, toate cursurile, dar care durează puțin sau drumurile pe distanțe scurte. Sub influența planetei Venus în Vărsător, lucrurile nu se iau personal, să fie bine pentru toată lumea. Este ca și când vă regăsiți într-un grup de oameni sau într-o comunitate sau vreți să faceți niște lucruri care au un impact major asupra întregii omeniri, dar care țin și de spațiul geopolitic sau de planul acesta internațional, unde voi veți fi foarte altruiști, pentru că aveți un rol important în întreaga schemă a lucrurilor. Venus în Vărsător vă poate aduce și pe cineva nou în viața voastră sau puteți fraterniza, puteți ajunge să priviți către același obiectiv fără să aveți nimic de împărțit, fără nicio luptă pentru putere alături de partenerul vostru de viață actual. Sigur că poate exista aici și o frăție când vine vorba despre familia extinsă. Să ajungeți să vă înțelegeți, să fie fiecare exact așa cum este acum, fără să o luați personal sau fără să aveți de împărțit nimic unul cu celălalt. În aceeași perioadă, Neptun își rea mersul direct în Pești, în zona casei a 4-a. Aici vorbim despre spațiul locativ, casa în care locuiți, familia, rădăcina mea, neamul meu sau proprietățile mele. Peștii sunt un întreg ocean de diversitate, iar Neptun este cel care ne permite conexiunea cu câmpul de energie. Ne arată că ceea ce visăm poate deveni realitate. În perioada în care a fost retrograd, posibil voi să fi fost aici bulversați, în sensul că a fost ceva învăluit în miraj. Ați crezut niște lucruri care poate acum nu se mai aplică. Tot aici, în casa a 4-a, îl aveți pe Saturn, care spune stabilitate, lucruri concrete. Hai să ne maturizăm și să facem lucrurile ordonat ca la carte.
Asta înseamnă că pot apărea niște modificări în ceea ce privește spațiul vostru locativ, casa voastră, modalitatea în care poate voi vă raportați la familie sau niște schimbări în structura aceasta de familie. Puteți ajunge să gândiți cumva toți la fel, să vă uniți sub o cauză foarte spirituală sau să aveți parte de foarte multă liniște pe parcursul acestei luni. Mercur iese din retrogradare din zona casei întâi în cazul în care ați făcut schimbări de look, de înfățișare, să vă asigurați că este exact ceea ce v-ați dorit, pentru că altminteri s-ar putea să vă răzgândiți acum, să nu vă mai placă. De asemenea, acum parcă vi se ia un văl de pe ochi, parcă lucrurile devin foarte clare și vă ancorați foarte mult în realitate și luați niște hotărâri importante. Hotărâri care au legătură cu viața, dar să știți, cu viața aceasta realistă de om mare. În aceea zi se produce și evenimentul de lună plină din Gemeni, pe zona casei a 7-a. Asta înseamnă parteneri de viață stabili, prietenii cei mai buni, clienții, partenerii de afacere, toate relațiile contractuale conștiente 1 la 1. Gemenii sunt arhetipul care cercetează, care se bazează foarte mult pe logică, iar o lună plină vine cu o concluzie. Pentru că aveți tranzite pe casa întâi în Săgetător, vă ajută această lună plină să luați niște hotărâri, așa cum am menționat, importante și să fiți și siguri că luați hotărârile importante pentru voi în ceea ce îi privește pe ceilalți. Cumva iese adevărul la suprafață, se face lumină, vedeți adevărata față a lucrurilor. În cazul în care aveți vreo afacere sau vreți să vă extindeți într-un anume domeniu din viața voastră, acum este foarte important să vă luați notițe și să vă uitați la toate detaliile, să analizați foarte bine și să vă bazați pe logica voastră. Ulterior, soarele și începe tranzitul prin Capricorn în casa a doua, asta înseamnă banii mei, munciți de mine direct, stima mea de sine, cum pun eu preț pe lucruri. Capricornul este foarte autoritar, foarte exigent și ordonat. Un tranzit prin casa a doua vă aduce siguranță materială, vă aduce noutăți sau diversitate în această zonă, dar și potențial să vă sporiți veniturile. Capricornul vine cu reguli implementate asupra planului financiar, cum cheltui, cât cheltui și pe ce cheltui, pentru că există aici o nevoie, simt clar o nevoie de a face niște rezerve, niște economii. Foarte bine, în același timp vă ajută să vă și creșteți stima de sine, să vă simțiți în controlul lucrurilor. La modul, eu fac banii, nu banii mă fac pe mine. Mai apoi, foarte important, în această lună, Chiron își reia mersul direct prin semnul Berbecului, pe zona casei a 5-a. Aici vorbim despre copii, vorbim despre pasiune, bucurie, iubire, romanță, strălucire, creativitate, dar și despre riscuri. În ultima perioadă parcă ați fost foarte calculați în relația cu partenerul de viață, în a vă deschide către oportunități de iubire sau poate ați fost rezervați în a avea copii. De acum înainte este ca și când m-am convins, am bani suficienți, am și loc de muncă, uite, pot să trec la următoarea etapă. Putem să ne și căsătorim inclusiv pentru că noi ne-am mai gândit acum ceva timp, doar că ne facilitează această căsătorie, Marte care retrogradează în Leu. Poate fi vorba și despre rana copilului interior, pentru că asta înseamnă Chiron, rana eternă, să iasă la suprafață lucrurile de care v-ați temut. Sau tipare comportamentale, deprinderi comportamentale, un fel de a fi, un mod de a opera atunci când vine vorba despre bucurie, pasiune, creativitate. Pentru că s-ar putea să vă entuziasmați foarte repede sau deloc, să nu simțiți bucuria vieții și asta nu este bine, pentru că berbecul aici vă oferă șanse, este o energie de foc care deschide drumuri. Se deschid drumuri către materializare și creativitate, inclusiv către a vă lărgi familia, către membrii noi. Și nu în ultimul rând, foarte important, avem parte în luna decembrie de a doua lună nouă din Capricorn, fix în prag de an nou. Pe casa a doua, acolo unde vorbim despre bani, unde vorbim despre resurse, unde vorbim despre materie primă, stimă de sine și modalitatea în care prețuiesc eu toate aceste lucruri. O lună nouă vine cu planuri noi, cu promovare posibilă sau cu planuri în ceea ce privește cariera, în ceea ce privește afacerile, în ceea ce privește partenerul de viață sau familia, pentru că este foarte importantă familia pentru voi pe parcursul acestor luni, aș putea spune, în această perioadă.
Este o lună complexă, nu complicată, complexă, în care energia este destul de suprapusă, dar voi aveți niște șanse formidabile să spuneți stop și de la capăt. Gata, nu contează ce a fost, hai să vedem ce facem de acum înainte. Luna plină din Gemeni vă poate aduce o cerere în căsătorie, vă poate aduce trecerea la un alt nivel, alături de partenerul vostru de viață, alături de cineva cu care ați fost o lungă perioadă de timp. Totul este posibil. Să vedem ce spune și oracolul. Regenerare și numărul 17, vindecare. Uite berbecul, ce interesant. Casa 1 unde aveți tranzite pe Săgetător, casa 7 unde aveți tranzite pe Gemeni, dar și casa 5-a, pentru că avem berbecul în casa 5-a unde acum Chiron își revine la normal. Este ca și când gata, nu mai sunt copil sau sunt pe interiorul meu copil, dar un copil vindecat. Vă regenerați. Și la nivel de sănătate, să știți, în cazul în care aveți ceva afecțiuni. Ritualul. Casa 10-a, profesia. Sunteți cu gândul la profesie sau la ce fac eu aici în lumea asta. Și aveți un nod nord. Nodul nord înseamnă direcția pe care ar trebui să merg, către ce mă îndrept. Începând cu luna decembrie, puteți să redefiniți traseul. Să tipăriți un alt itinerariu mental, pentru că apoi devine posibil în materie. Și avem curățare, detoxifiere. Uite, casa a 2-a, casa a 5-a, casa a 7-a și semnul Gemenilor. Ce interesant se așează lucrurile pentru voi în această lună. Poate fi o căsătorie, pot fi planuri concrete, stabile, alături de partenerul de viață. Puteți cunoaște pe cineva nou, puteți fi cu ochii pe rezultat când vine vorba despre profesia voastră, ceva gânduri aveți voi aici și sigur că pot fi materializate foarte ușor. Soarele și stelele. Sunteți între două lumi, sunteți între linii, pe punctul de a manifesta ceva. Aveți nevoie de liniște. În tăcere primiți răspunsul voi. Foarte interesant este că soarele acum va fi în Capricorn, deci pe bani, pe stimă de sine, să priviți către univers, să priviți către oportunități, să îndrăzniți, să visați, să îndrăzniți, să vă puneți planurile în aplicare. Cartea aceasta cred că a ieșit la foarte multe semne. Avem intenții și dorințe, rugăciune, iese soarele și așa cum am spus și la celelalte semne, aici avem toate cele 4 elemente din natură, foc, pământ, apă, aer. Asta înseamnă după cum urmează. Magicianul, puterea să acționezi, mai ales după data de 15 când iese Mercur din retrogradare. Vi se arată un potențial, vi se atrage atenția asupra unor lucruri. Fiți foarte atenți în această perioadă pentru că avem și culoarea mov. Este nevoie de adaptabilitate, dar și de o capacitate de a înțelege lucrurile la un alt nivel, mai profund. Relațiile, planul material și emoțional. Pe zona relațiilor avem împăratul, temperanța și îndrăgostiții, arcane majore. Se mișcă lucrurile, s-a pus ceva în mișcare. Împăratul este întors, împăratul este berbecul și Chiron își reia mersul direct în berbec pe zona casei a 5-a. Uite, avem și 5 de la temperanța. Asta înseamnă un angajament. Este o lună de angajamente pentru voi, un angajament ferm, care duce către armonie, armonie interioară, dar și armonie la nivel de relații și de familie. O cerere în căsătorie poate fi în sfârșit fac pasul, este un pas aici, puteți cunoaște pe cineva, sau în relația pe care deja o aveți, este ca și când treceți la un alt nivel, în sfârșit vă convingeți de ceva anume, se clarifică niște lucruri. O lună de liniște, o lună în care nu aveți nimic de împărțit unul cu celălalt. Ba mai mult decât atât, predispoziția este să mergeți braț la braț, dar uitându-vă înainte către un obiectiv comun, ceea ce este fantastic de altfel. Să vedem mai departe de ce era împăratul întors. Unde simțiți voi că nu puteți acționa sau vă simțiți neputincioși? Înalta preoteasă, pe zona financiară. Nu știți dacă ați luat o hotărâre bine. 8 de spade. Sunteți apăsați cumva din acest
unghi din această perspectivă. Sau poate sunteți singuri și nu știți cât mai durează singurătatea. Singurătatea, să știți că are și ea rolul ei, iar începând cu această lună, în funcție de forța gândurilor voastre și de liniștea voastră interioară, puteți cunoaște pe cineva. Regele de monede. Iar pentru alții dintre voi sunt gânduri de o mare. Cum fac? Către ce mă îndrept? Ce facem? Gânduri alături de partenerii de viață. Aici văd aspectul financiar, văd stabilitatea, leitmotivul acestei luni pentru voi, dar văd și ieșirea dintr-un impas pe zona de relații. Liniște, serenitate, puterea gândului, dar și puterea inimii. Inima este descrisă de arhetipul leului, iar Marte a retrogradat în leu, însă casa leului este casa a 5-a. Asta înseamnă o revenire, asta înseamnă mă extind, mă îndrept către o perioadă bună, avem soarele în față și înțelepciune. Nu acționa pripit, gândește totul bine înainte, fă-ți un plan și vei triumfa pe zona aceasta a relațiilor. Sigur că posibilitatea de a întâlni pe cineva există aici în permanență, un om stabil alături de care să ajungi într-o relație stabilă, dar trebuie atins acest prag de înțelepciune, pentru că unii dintre voi vă simțiți neputincioși, ne băgați în seamă, invizibili cumva parcă în ochii lumii. Dacă voi vă simțiți bine și vă apreciați pe voi înși și ceilalți o vor face și vă vor vedea. Este ca și când în această lună voi veți avea o minte foarte sexy și veți fi foarte atrăgători prin modul în care gândiți. Să vedem pe zona planului material ce se întâmplă. 4 de cupe, pajul de spade și magicianul, uite, apărea și el întors. Asta înseamnă în felul următor. Pe zona de relații, pe zona contractelor, locul de muncă, ceva nu vă convine. Și ați tot spus că nu vă convine sau v-ați săturat de niște lucruri anume, posibil de niște proceduri sau posibil de niște discuții inutile, discuții care nu s-au concluzionat. Acum puteți să vă cereți niște drepturi, acum puteți să începeți din nou o negociere, o renegociere. Ceva ce implică activitatea voastră zilnică, pentru că puteți face acest lucru. Nu trebuie să lăsați lucrurile așa cum au fost și până acum. Se pot modifica, se pot corecta, se pot îmbunătăți. Uite, magicianul din nou. Vedeți, de data aceasta a apărut în poziție corectă. Manifestați ceva sau aveți niște șanse noi să vă îndreptați către alte lucruri. 10 de bâte. Sunteți foarte obosiți sau ați ajuns într-un punct de saturație. Nu mai vreți ceva anume. Ori ați obosit cu foarte multe cheltuieli și nu aveți chef de alte lucruri, ori trebuie, pentru a putea progresa, să vă documentați puțin. Să nu vă bazați doar pe ceea ce știți, ci să continuați să învățați indiferent de vârsta pe care o aveți. Și foarte frumos, asul de bâte. Magicianul ridică asul de bâte. Asta înseamnă foarte limpede și foarte clar acțiune, putere. Puterea voastră s-ar putea să vină aici prin spiritualitate, prin puterea de a folosi legea atracției, prin străinătate, din străinătate sau din studiile pe care le aveți voi acum. Pe de altă parte, este ceva ce se poate întâmpla deodată. Atrageți magnetic niște lucruri surprinzător de repede. Uite, avem aici închisoarea și a apărut în poziție întoarsă și ea. Vă eliberați de ceva. Aici, pe zona financiară, nu sunteți voi mulțumiți de locul de muncă, de rutină. Lucrați prea mult, se întâmplă ceva aici. Avem casa a doua, nu sunteți suficient de bine plătiți, poate unii dintre voi, sau firma la care lucrați, locul unde lucrați, are legătură cu străinătatea sau cu un capital străin. Iar 2 plus 9 ne dau 11, viitorul nostru, reconsider viitorul, îmi deblochez viitorul. Apare aici o șansă să o luați în altă direcție, uite, șansa să vă rescrieți viitorul, un nou loc de muncă, sau să vă angajați, sau să vă mutați din țară, o relocare. Poate fi aici și un câștig în instanță, ceva claritate pe zona legală. La nivel emoțional, avem pajul de cupe, soarele și 7 de spade. Aceasta este o strategie pe care v-ați făcut-o anterior, dar cumva
ca într-un miraj. S-ar putea să fi fost așa un fel de, mai ales pentru că vorbim despre sănătate, să fiți prea indulgenți. Soarele vine și vă spune, pentru o sănătate bună este nevoie și de un corp sănătos și de o minte sănătoasă, dar și de inimă sănătoasă. Așadar, atenție că sunteți expuși aici în zona pieptului, tot ceea ce ține de stomac, aici unde avem centrul hara, inimă, piept, plămâni mai poate fi dacă ne uităm în oglindă și gât viroze. Atenție la acestea. Aici avem gemenii ca arhetip și vom avea luna plină din gemeni. Fiți atenți cu cine vă pierdeți timpul, pentru că s-ar putea să pierdeți timpul cu niște oameni sau să fiți pe o pistă greșită. De asemenea, 7 acesta de spade mai poate fi ceva de genul mai plimbat cu zahărul. Mi-ai spus că totul este miere și în această lună vă dați seama. Stai puțin, că deși mă simt confortabil aici, nu avansez, nu progresez. Ceva de genul acesta. Se face lumină. Ia uite, 6 de bâte. Aveți succes, se face lumină. Deveniți vizibili. Sunteți în centrul atenției. 8 de monede, la locul de muncă, pe planul acesta financiar sau când vine vorba despre relațiile voastre. Aici cu locul de muncă sau cu partea aceasta financiară, sunteți voi puțin stresați, ați avut niște așteptări și nu au fost îndeplinite. O puteți lua de la început, curaj, forță, vedeți, este copilul interior. Parcă vi s-a luat jucăria. Nu-i nimic, există alta sau fiți fără grijă că o găsiți. Este o revenire. 9 de bâte. Aveți deja experiență. Mai încercați odată. Ați tot încercat. Uite, am tot încercat și aici avem 10 de bâte. Am crezut că dacă lucrez în plus sunt plătit. Am crezut. Din această lună se face lumină și vă schimbați convingerile. Vă devine totul mai clar. Asul de monede. Primiți și o ofertă sau luați o hotărâre în sfârșit. Ceva ce așteptați de mult timp se întâmplă. Nu mai putem amâna. Ne-am întins prea mult. Ori la nivel financiar, ori ca și perioadă de timp. Aveți timp. Aici este vorba și despre timp. Inventatorul, inovație, imaginație, creativitate, tehnologie. Este ok că nu v-au ieșit lucrurile până acum așa, în sensul că nu vă întristați, ci o luați de la început. Exact asta spune cartea. Avem casa 3 în leu. La voi este vorba despre casa nouă, care este și casa voastră de drept. Axa cunoașterii. Știi ce ai de făcut pentru a îndepărta aceste blocaje. Se schimbă. Vedeți, dispar blocajele din calea voastră. Este timpul să te aduni. Este timpul să ieși din această stare de paralizie. Nu este pe acolo drumul, nu asta este calea. Și vei avea o alegere foarte importantă de făcut. Se schimbă direcția și ai dreptul să alegi oportunități și alternative, dar care te duc către armonie interioară și către succes. Foarte frumoasă energia. Toată lumea a avut o stare așa de tensiune interioară în ultima vreme și este de înțeles. Să vedem ce ne spun și talismanele. Pentru voi această lună vine cu momentul adevărului, cu un lucru care trebuie acceptat și depășit sau treceți peste ceva ce era de neacceptat. Se face lumină. Avem atât de multă chimie împreună, bucurie în relații, se liniștesc apele, vă liniștiți voi. De asemenea, atenție, aici sunt probiotice, bacterii bune, flora intestinală care trebuie echilibrată și pentru că aici a apărut 7 de spade cu pajul de cupe, s-ar putea să trișați pe partea aceasta culinară, chiar dacă știți că unele alimente nu vă sunt benefice. Să fiți un pic atenți. Scăpați de niște lucruri, ceva ce a fost ciclic. Rutina voastră v-a stresat puțin. Uite, se remediază ceva la nivel de sănătate. Poate unii dintre voi vă faceți planuri să mergeți la niște analize. Aventura te așteaptă, un nou drum, o nouă călătorie, dar trebuie să nu te mai stresezi, să încetezi tu ceva.
un drum, o excursie, vindecare. Este ca și când termini niște studii, ești absolvent, ești acum în poziția în care poți fi tu profesorul și alții pot învăța de la tine. Tu ești favoritul, favorita mea și avem aici un elixir al iubirii, al dragostei. Ori s-a întâmplat ceva pe zona de relații, unde ați avut așteptări, dar a fost un fel de miraj, o poveste, un monolog interior pe care vi l-ați spus, ori este un monolog interior care vă împiedică pe voi să ajungeți acolo unde vă doriți. Și această lună are acest sens energetic de a vă ancora în realitate și de a vă ajuta să depășiți niște obstacole, niște provocări. Încerc, să mai încercați odată, apare cineva în viața voastră, uite, setul vostru de credințe, mentalitatea voastră, valorile voastre, retrogradează Marte în Leu, să vă simțiți din nou atrăgători, să simțiți din nou că trăiți pasiunea, binecuvântări. Se repară ceva, se transformă ceva și inițiala este de, da, afirmativ, se repară ceva, se vindecă ceva. Este ca și făcut, aveți o certitudine, primiți un răspuns, auziți ceea ce voia să auziți, folosiți-vă intuiția, nu vă uitați mental la niște lucruri, ci intuitiv. Aici avem simbolul leului și aici al scorpionului. Transmutăm, schimbăm. Ce nu merge, dispare și înlocuim. Exact așa. Vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o lună decembrie minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!